Come state? Cum sunteți? Avete affrontato una bella settimana di caldo, eh? Ați înfruntat o săptămână de căldură. Dicono che il picco è già stato, quindi Se speriamo spune che... că căldura cea mai de vârf deja a fost. Aspettiamo che... Ecco Riccardo. Predica din dimineața aceasta, Il messaggio di questa mattina vorbind despre cine este Dumnezeu pentru tine. sarà su chi è Dio per te, Pentru că foarte mulți oameni perché molte persone, creștini cristiani, știu despre Dumnezeu, sanno di Dio, cred în Dumnezeu, credono in Dio, se roagă la Dumnezeu, pregano a Dio, dar nu au revelație profundă despre cine este Dumnezeu pentru ei. ma non hanno una rivelazione profonda su chi è Dio per loro. Este ca și cum tu ai merge să faci un lucru, È come andare a fare qualcosa, dar nu știi exact pentru ce îl faci. ma senza sapere il motivo per cui si fa quella cosa. Vă dau un exemplu practic. Vi faccio un esempio pratico. Când mergi la serviciu, Quando vai al lavoro, muncești, lavori, dar nu știi câți bani ai la sfârșit de lună. ma non sai quanti soldi prendi a fine mese. Cu ce inimă muncești? Con che cuore lavori? Nu știi nici tu dacă iei 100, iei 2, iei 1000, iei 2000. Non sai neanche tu se prendi 500, 1000, 2000 euro. De ce este fundamental ca orice creștin Quindi è fondamentale per ogni cristiano să aibă revelația la ce este Dumnezeu pentru el. di avere la rivelazione su chi è Dio per loro, Pentru că noi slujim lui Dumnezeu, perché noi serviamo a Dio, dar dacă nu ai revelația despre cine este El pentru ma tine, se non hai la rivelazione di chi Lui è per te, riști să nu-i dai toată inima, să slujești în totalitate. rischi di non servire dandogli tutto il tuo cuore. Și de aici se naște creștinismul acela din mediocritate, mediocru. E qui nasce il cristianesimo mediocre, Acel creștin care nu știe, nici nu crede în totalitate. quel cristiano che non crede totalmente. În Biblie este scris, Nella parola di Dio è scritto, dar știi ce spun? ma dicono, A fost cândva, ma è successo un tempo, a fost pentru ei. era solo per loro. Biblia este plină de exemple La parola di Dio è piena di esempi de oameni al lui Dumnezeu, di uomini di Dio, oameni ca mine și ca tine. uomini come me e come te. Nu-i că au fost altfel. Non erano differenti, Oameni ca mine și ca tine. erano uomini come me e come te. Dumnezeu a ales un copilaj de la oi Dio ha scelto un bambino, un giovane fosse che stava regele David. con le pecore, Davide il re, și a ajuns Dumnezeu să-l numească om după inima mea. e Dio l'ha chiamato uomo secondo il mio cuore. Și Biblia este plină de exemple E la Bibbia è piena di esempi de oameni de felul acesta. di persone di questo tipo. Doar că ei au ales Solo che loro hanno scelto să dorească să-L cunoască în profunzime pe Dumnezeu. di voler conoscere in profondità Dio Și au pus inima e hanno messo il loro cuore, și mintea la loro mente, să-L înțeleagă pe Dumnezeu. a comprendere Dio. Dacă tot am ales să slujesc ție, Se hai scelto di servire Lui, măcar să știu cine ești. scegli di comprendere chi Lui è, Să am revelația despre cine ești tu, ce reprezinți tu pentru mine. di avere la rivelazione di chi Lui è e di chi rappresenti per me. Pentru că în momentul în care am revelația despre cine este El pentru mine, Perché quando io ho la rivelazione di chi Lui è per me, încep să am încredere în El. inizio ad avere fiducia in Lui. Dacă tu cunoști o persoană pe stradă Se astăzi tu conosci oggi una persona per strada și nu știi tare multe lucruri despre e dânsă, non sai molte cose su di lui, îți deschizi toată viața așa? ti apri tutta la vita così? Nu. No. Îi spui unde ții banii? Gli dici dove tieni i soldi? No. No. Îi dai toate parolele de la conturi, de la tot? Gli dai tutte le password degli account vari? No. Nu-l lași să intre în viața ta Non privată. lo lasci entrare nella tua vita privata. De ce? Perché? Pentru că nu ai încredere. Perché non hai fiducia, Pentru că nu-l cunoști. perché non lo conosci. Trebuie să fim atenți. Bisogna stare attenti, Pentru că exemplele care le luăm din lumea naturală perché gli esempi che prendiamo dal mondo naturale vin transpuse, mutate în lumea vengono spirituală. trasposte nel mondo spirituale. Și ceea ce vedem în lumea E ciò naturală, che vediamo nel mondo naturale, uneori trăim în lumea alle spirituală. volte lo viviamo nel mondo spirituale. Îi spune lui Dumnezeu, îi dăm inima, Diamo a Dio il nostro cuore, dar nu în totalitate. ma non totalmente. Credem în El, Crediamo in Lui,
dar nu în ma totalitate. non totalmente. Știți de unde Sapete perché? Da ne dove? dăm seama de lucrul acesta? Sapete da dove ce ne accorgiamo? Atunci când ești într-o circunstanță dificilă, Quando ti trovi in una difficile circostanza, apelezi un pic la Dumnezeu appelli per un attimo a Dio și un pic la oameni. e poi un po' alle persone. Și dacă mai ai și un ardel de iute în geantă cu tine sau pe la gât sau pe pus pe la mașină, E se trovi anche un peperoncino al collo o in macchina o da qualche parte, ăla poartă noroc. perché quello porta fortuna. Eu sper că niciunul dintre voi n-aveți așa ceva. Io spero che nessuno di voi abbia una cosa del genere, Pentru că noi credem în binecuvântare perché noi crediamo nella benedizione și aia vine de la Dumnezeu. e quella viene da Dio. Așadar, dacă Quindi. noi îl cunoaștem pe Dumnezeu, Se noi conosciamo Dio, în măsura în care îl cunoști, nella misura nella quale lo te conosciamo, deschizi față de El, ci apriamo verso di Lui, crești cresci și te dezvolți. e sviluppi. Când un creștin este imatur spiritual, Quando un cristiano è immaturo dal punto di vista când spirituale, nu reușește să urce pe culmile credinței, quando non riesce a crescere di fede in fede, în noi dimensiuni ale in credinței, nuove dimensioni di fede, nu are o relație profundă cu Dumnezeu. non ha una relazione profonda con Dio, Nu-L cunoaște în totalitate pe Dumnezeu. non conosce totalmente Dio. Era într-o circunstanță, Era in una circostanza, Moise, Mosè era in una îi se arată circostanza Dumnezeului Moise în rugul de foc aprins e Dio si fa vedere a Mosè nel pruno ardente și îi spune, e gli dice, îi vorbește despre chemarea pe care i-o dă. e gli parla della chiamata che vuole dargli Și îi spune să meargă la poporul său. e gli dice di andare dal suo popolo. Exodul, capitolul 3, versetul 14 și 15. Esodo 3, verso 14 e 15. Și Moise aici îl întreabă, Dumnezeu a zis lui Moise, eu sunt cel care există, să le spui israelienilor că cel care s-a numit pe sine, eu sunt, te-a trimis la ei. Dio disse a Mosè, io sono colui che sono. Poi disse, dirai così ai figli di Israele, l'io sono mi ha mandato da voi. Dumnezeu a mai zis lui Moise, așa să le vorbești israelienilor, Iahve, cel care este Dumnezeul părinților voștri, cunoscut ca Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov, m-a trimis la voi. Acesta este numele meu pentru totdeauna și toate generațiile de evrei își vor aminti de acest nume. Dio disse ancora a Mosè, dirai così ai figli di Israele, il Signore, il Dio dei vostri padri, il Dio di Abramo, il Dio di Isacco, il Dio di Giacobbe, mi ha mandato da voi. Tale è il mio nome in eterno, così sarò invocato di generazione in generazione. Moise îi spune lui Dumnezeu, Mosè dice eu a merg Dio, la popor, io vado dal Ascoltă popolo, tine. ascolto te, dar ăștia o să mă întreabă cine m-a trimis. ma questi mi chiederanno chi mi manda. Este nevoie să știe despre tine, C'è bisogno che sappiano di te, să le spui cine ești, che sappiano chi tu sei, ca să poată să creadă în tine. affinché possano credere in te. Dacă ei nu știu cine ești tu, Se loro non sanno chi tu sei, nu vor crede. non crederanno. Așadar, spune-mi ce să le răspund lor. Quindi dimmi cosa rispondergli. Cine ești tu pentru ei? Chi sei per loro? Și el a spus așa, E lui risponde così. spune poporului, Di al mio popolo, eu sunt cel din veșnicie, io sono l'Eterno, Alfa și Omega, l'Alfa e l'Omega, începutul l'inizio și e sfârșitul. la fine. Nimeni n-a fost înainte de mine Nessuno non è venuto prima di și me nimeni nu va fi după e mine. nessuno verrà dopo di me. Eu sunt începutul și eu sunt sfârșitul Io sono tuturor il principio e lucrurilor. la fine di tutte le cose. Totul începe cu mine și totul sfârșește cu mine. Tutto inizia con me, tutto finisce con me. Eu am spus când să pornească și eu voi spune când se termină. Io ho detto quando iniziare e ho detto anche quando finire. Și între început și sfârșit am toată autoritatea. E tra l'inizio e la fine io ho tutta l'autorità. Când Dumnezeu te cheamă, Quando Dio ti chiama, când ai primit chemarea quando hai ricevuto la chiamata și până se va încheia chemarea ta, e finché si concluderà la chiamata, între acești doi timpi, tra questi due tempi, început și sfârșit, inizio e fine, El este cel care are autoritate peste tot parcursul chemării tale. Lui è colui che ha l'autorità su tutto il percorso della tua vita. El a decis când să te naști Lui ha deciso quando tu dovevi nascere și când vei lăsa pământul. e quando dovrai lasciare la terra. Între început și sfârșit, Tra inizio e fine, El are autoritate. Lui ha l'autorità. Are autoritate peste viața ta. Ha l'autorità sulla tua vita.
aud o voce de undeva. Anch'io. Ok. Cred că era vreun telefon pornit. Ok. Dumnezeu îi spune lui Moise, spune-le poporului că eu sunt începutul și sfârșitul. Dio dice a Mosè, di al popolo che io sono l'inizio e Cel la ce sunt fine. din veșnicie. E io vengo dall'eternità. Este important È importante ca noi să-L cunoaștem pe Dumnezeu che noi conosciamo Dio ca Tată, come Padre, ca Cel care ne poartă de grijă. come colui che si prende cura di noi. Tatăl este autoritatea familiei. Il padre è l'autorità della famiglia. Așa-i? È così? O repet? Ripeto? Tata este autoritatea familiei. Il padre è l'autorità della famiglia. Amin? Amen? Dacă noi nu îl percepem pe Dumnezeu ca Tată, Se noi non percepiamo Dio come Padre, nu reușim nici să avem încredere în El. non riusciamo ad avere fiducia in Lui. Dacă tu Se tu nu ai încredere în Tatăl tău pământean, non hai fiducia nel tuo Padre terreno, dacă tu nu ai o relație bună cu Tatăl tău pe se tu non pământ, hai una relazione buona con tuo Padre sulla terra, e dificil să ai o relație bună cu Dumnezeu. è difficile che tu abbia una buona relazione con Dio. Pentru a avea o relație bună cu Dumnezeu, Per avere una buona relazione con Dio este nevoie să facem vindecare și eliberare în privința Tatălui nostru c'è pământean. bisogno di avere guarigione e liberazione verso il nostro Padre terreno. Pentru că atunci când îl numim pe Dumnezeu Tată, Perché quando chiamiamo il nostro Dio să Padre, nu-L asemănăm cu Tatăl nostru pământean. non dobbiamo avere dei riferimenti col nostro Padre terreno. El ni s-a descoperit cu numele de Tată Lui si è rivelato secondo il nome di Padre, ca noi să înțelegem relația dintre Fiu și Tată. affinché noi potessimo comprendere la relazione padre-figlio, Să înțelegem că El este protecție pentru noi ca și fii. affinché noi comprendessimo che c'è protezione per i figli. De aceea când relația cu Tatăl pământean este dificilă, dificultoasă, Quindi se la relazione con il Padre terreno è difficile, avem nevoie să ne eliberăm și să fim vindecați de traumele trăite cu Tatăl, c'è bisogno di avere liberazione per i traumi vissuti con il Padre, ca să-L putem înțelege pe Dumnezeu ca Tată. per poter comprendere Dio come Padre. Știi ce înseamnă Tatăl? E sapete che significa Padre? Cel care are grijă de tine. Colui che si prende cura di te. Îți lipsește ceva? Ti manca qualcosa? Tata îți dă. Il Padre te lo dà. Ai nevoie de îmbrățișare? Hai bisogno di un abbraccio? Tata îți oferă siguranță. Il Padre ti offre sicurezza. Brațele Tatălui oferă întotdeauna siguranță. Le braccia del Padre offrono sempre sicurezza. De aceea găsim multe versete în Biblie Quindi troviamo molti versi nella parola care fac referință che fanno riferimento la brațul lui Dumnezeu. alle braccia di Dio. Pentru că brațele lui Dumnezeu Perché le braccia di Dio pentru noi reprezintă siguranță. per noi rappresentano sicurezza. Dacă Tatăl tău pământean nu ți-a oferit Se protecție, tuo Padre terreno non ti ha offerto protezione, este nevoie să primești vindecare. c'è bisogno di ricevere guarigione, Ca să nu-L asemeni pe Dumnezeu cu Tatăl tău pământean. per non confondere il Padre Dio con il Padre terreno. Când cineva te ataca, te lovea când erai mic, Se qualcuno ti faceva male quando eri piccolo, ce spuneai? cos'è che dicevi? Îl chem pe tata. Vado a chiamare papà. Tata este ajutorul Perché il Padre è l'aiuto care nu lipsește niciodată. che non manca mai. Așa că Biblia vorbește, tu ești ajutorul care nu lipsești niciodată în Così la nevoie. parola dice tu sei l'aiuto che non manca mai nel bisogno. Niciodată. Mai. Dar dacă Tatăl nostru pământean Ma se il nostro Padre terreno a dat faliment în anumite situații, ha fallito in diverse situazioni, poate n-a fost pentru tine un ajutor. magari non è stato proprio un aiuto per te. Când ai mers să ceri ajutorul, Quando sei andato a chiedere aiuto, nu era niciodată acolo prezent. non c'era mai lì presente. În loc să-ți ofere protecție, Invece di offrirti protezione, te-a bătut. ti ha picchiato. În loc să-ți spună, Invece di dirti ești important pentru mine, sei importante per me, poate ți-a spus, magari ti ha detto nu ești bun de nimic. non sai fare niente. Și atunci se întâmplă des E quindi succede spesso ca oamenii che le persone să-L asemene pe Dumnezeu Tatăl prendino Dio Padre cu Tatăl e, pământean. e farlo somigliare al Padre terreno. De aceea este nevoie să primim vindecare în area cu Tatăl. Per questo c'è bisogno di
avere guarigione nell'area della Și atunci paternità. când am primit vindecare Quando riceviamo guarigione și am fost eliberați de traume și vindecați, e siamo stati liberati dai traumi e guariti, reușim să ne raportăm la Dumnezeu. riusciamo a rapportarci a Dio. Acel tată care nu lipsește niciodată în nevoie. Quel padre che non manca mai nel bisogno. Oricând, Sempre. oricând ai nevoie, Sempre quando hai bisogno. oricât s-ar strădui un pastor, un lider, Per quanto un pastore, un leader si impegni, nu poate fi prezent 24 din 24. non può essere presente 24 ore su 24. Dar Dumnezeu Ma Dio e acolo prezent. è lì presente 24 din 24. 24 su 24. Este un ajutor care nu-ți lipsește niciodată în nevoie. C'è un aiuto che non manca mai nel bisogno. El este un tată care e prezent în orice circunstanță, bună sau dificilă a vieții tale. Lui è un padre presente in ogni circostanza, buona o difficile nella tua vita. El este acolo prezent când tu aveai serbarea la școală, Lui poate, è presente lì quando tu avevi la recita a scuola magari, când tu luai un premiu. quando tu prendevi un premio. Poate tatăl pământean nu a fost acolo, Magari il padre terreno non c'era lì, că nu l-a interesat. perché non gli interessava. Dar Dumnezeu se bucură de orice victoria ta. Ma Dio gioisce per ogni tua vittoria. Și El e prezent și ori de câte ori tu ai nevoie de El. E Lui è presente ogni qualvolta tu hai Pentru bisogno că di Lui. El este Cel din veșnicie, începutul și sfârșitul. Perché Lui viene dall'eternità, Lui è il principio e la fine. Și pe tot parcursul vieții E tale, durante tutto il percorso della tua vita, El are toată puterea peste viața ta. Lui ha tutta la potenza sulla tua vita. Peste tot ceea ce tu traversezi. Verso tutto ciò che tu Este attraversi. singurul care are putere să intervină în orice moment al vieții tale. Lui è l'unico che ha tutta la potenza per intervenire in ogni momento della tua vita. Și Dumnezeu îi spune lui Moise, E Dio dice a Mosè, spune poporului așa, di al mio popolo così: eu sunt Cel ce sunt din io sono veșnicie. colui che sono dall'eternità. Nimeni nu este la fel. Nessuno è uguale all'altro. Eu decid începutul lucrurilor Io decido l'inizio delle cose și eu decid sfârșitul. e decido la fine. Ce relație ai tu cu Dumnezeu? Che relazione hai tu con Dio? Între început și sfârșit, Tra inizio e fine, știind că El este singurul care are toată puterea, sapendo che Lui è l'unico che ha tutta la potenza. ce relație ai cu El? Che relazione hai con Lui? Când ești în dificultățile vieții, Quando sei in difficoltà nella vita, îl chem pe El, chiami Lui? ai încredere în El, Hai fiducia in Lui? dar ai încredere 100% că El te scoate afară? Ma hai fiducia al 100% che Lui ti tira fuori? Cât îl cunoști pe Dumnezeu? Quanto conosci Dio? Ce relație ai cu El? Che relazione hai con Lui? Cât timp stai cu El? Quanto tempo percorri con Lui? Și poate dacă până astăzi n-ai avut o relație cu El, Se magari fino ad oggi non hai avuto una relazione con Lui, azi o poți începe? oggi puoi cominciarla. Poți să-i spui simplu, Puoi dire in modo eu semplice: până azi io fino ad oggi n-am un mare lucru în comun cu tine, non ho avuto molto in comune con te, dar aș vrea totuși să te cunosc. ma vorrei comunque conoscerti. Și cel ce-l caută, E colui che lo cerca, el se va lăsa găsit. lui si lascerà trovare. Primul nume cu care Dumnezeu s-a descoperit poporului, Il primo nome con il quale Dio si è fatto scoprire al suo popolo eu sunt cel ce sunt din è: veșnicie io sono colui che sono dall'eternità și nimeni altul nu este deasupra mea. e nessun altro non si trova al di sopra di me. Iar tu, E tu, cel care ai crezut în Hristos, colui che ha creduto in Cristo, care Tatăl l-a trimis, che il Padre ha mandato, tu ești Fiul Său, tu sei suo figlio iar El îți va purta de grijă. e lui si prenderà cura di te. Poporul în timp ce mergea prin Il pustie, popolo, mentre camminava nel deserto, ajung în circumstanțele arrivò in una circostanza în care încep să întâmpine tot felul de dificultăți dove iniziano ad incontrare molte difficoltà și inclusiv boli. e anche malattie. Exodul 15 cu 26. Esodo 15 verso 26. Dacă veți asculta cu atenție de ce vă spune Dumnezeul vostru care se numește Iahve, dacă veți face ce este
veți face ce spune El că este corect, dacă veți lua în considerare poruncile Lui și veți respecta toate legile Lui, nu voi aduce împotriva voastră niciuna dintre bolile care le-am trimis împotriva egiptenilor. Eu sunt Iahve, Cel care vă vindecă. Se tu ascolti attentamente la voce del Signore che è il tuo Dio e fai ciò che è giusto agli occhi suoi, porgi orecchio ai suoi comandamenti e osservi tutte le sue leggi, io non ti infliggerò nessuna delle infermità che ho inflitte agli egiziani, perché io sono il Signore, colui che ti guarisce. Și apoi vă rog să-mi puneți Numeri 21. E poi Numeri 21. Acesta este al doilea nume cu care Dumnezeu se descoperă poporului Israel. Questo è il secondo nome con il quale Dio si fa scoprire al popolo di Israele. Jehova Rafa, Jehovah Rafa, Dumnezeu vindecătorul. Dio il guaritore. De la muntele Hor au plecat pe drumul care conducea spre Marea Roșie ca să ocolească teritoriul lui Edom. Dar poporul și-a pierdut răbdarea pe drum. Poi gli israeliti partirono dal monte Or, andarono verso il Mar Rosso per fare il giro del paese di Edom. Durante il viaggio il popolo si perse d'animo. Și a protestat verbal împotriva lui Iahve și împotriva lui Moise zicând: de ce ne-ați scos din Egipt ca să murim în deșert? Nu mai avem nici pâine, nici apă și ni s-a dezgustat sufletul de această mâncare fără nicio valoare. Il popolo parlò contro Dio e contro Mosè e disse: perché ci avete fatti salire fuori d'Egitto? Per farci morire in questo deserto? Perché qui non c'è né pane né acqua e siamo nauseati di questo cibo tanto leggero. Atunci Iahve a trimis împotriva poporului niște șerpi veninoși, aceștia i-au mușcat pe israelieni și mulți oameni din popor au murit. Allora il Signore mandò tra il popolo dei serpenti velenosi, i quali mordevano la gente, e un gran numero di israeliti morì. Ceilalți au venit la Moise și au spus: am păcătuit pentru că am vorbit împotriva lui Iahve și împotriva ta. Roagă-te lui Iahve, cerându-i să alunge acești șerpi din zona noastră. Atunci Moise s-a rugat pentru popor. Il popolo venne da Mosè. Sunt în granițele împărăției sale. Sono protetti coloro che si trovano all'interno del confine del regno. El este Jehova Rafa, Lui è Jehovah Rafa, Dumnezeu vindecătorul. il Dio che guarisce. Câți oameni astăzi au frică de cancer? Quanti oggi hanno paura del cancro? Ați auzit în lume? Ne avete mai sentiti? Câți au frică de boli? Quanti hanno paura delle malattie? Eu știu că nu aveți voi frică de cancer. Io so che voi non avete paura Absolut, delle nu malattie, trebuie să del aveți. cancro, non dovete. Dar în jur Ma attorno a voi sunt foarte mulți oameni ci sono molte au persone frică che hanno paura de boli. di malattie. Este unul, C'è uno, numele lui este Jehova Rafa, e il suo nome è Jehovah Rafa, vindecătorul. il guaritore. Când Biblia spune că în rănile lui Hristos am fost vindecați, Quando la Bibbia dice che nelle sue lividure siamo stati guariti, siamo stati guariti. acolo nu e scris că Mirel nu-i vindecat. Lì non c'è scritto Mirel non è guarito. Este în numele tău scris că tu nu ai dreptul să fii vindecat? C'è per caso scritto il tuo nome che tu non hai il No. diritto alla guarigione? No. Are careva scris numele acolo? C'è qualcuno che ha il proprio nome lì? Nu. No. Este valabil pentru toți cei ce cred în El. Vale per tutti coloro che credono in Lui, Pentru cei ce cred în jertfa lui Hristos. per coloro che credono nel sacrificio di În Cristo, jertfa lui nel suo este sacrificio vindecare. c'è De guarigione. aceea când eu cer vindecare la Dumnezeu, Quindi quando io chiedo guarigione a Dio, bazat pe Scriptură, basandomi sulla pe scrittura, cuvântul lui Dumnezeu, sulla parola di Dio, care este da și amin. che sì, amen. Tu ai spus că în rănile tale eu am fost vindecat. Tu hai detto che nelle tue Nu fac lividure sono altceva stato guarito. decât declar cuvântul tău peste viața mea. Non farò nient'altro che dichiarare la tua Cuvântul parola tău sulla este mia da și vita, amin. perché la tua parola è sì, amen. Este da și amin. È sì, amen. Îl credem? Lo crediamo? Atunci când trăiesc în ascultare de El, Quando vivo in obbedienza, când trăiesc în relație cu El, quando vivo in una relazione con Lui, ca și copil al Lui, come suo figlio, am dreptul să îmi iau vindecarea care mi-aparține. ho diritto di prendere la guarigione che mi appartiene. Pentru că uneori creștinismul Perché alle volte il cristianesimo a fost predicat è stato predicato ca un set de reguli. come un set di regole. Băi, ce înseamnă să fii pocăit? Che significa essere cristiano ravveduto? Păi n-ai voie să bei, n-ai voie să fumezi, n-ai voie să mergi la discotecă, n-ai voie să... Deci e doar un set de n-ai voie. Beh, non puoi bere, non puoi andare in discoteca, non puoi fumare, è solo un set di regole. Ce înseamnă să fii pocăit? Che significa essere ravveduto cristiano? Înseamnă în primul rând, Significa in primo luogo, am un Dumnezeu care îmi poartă de grijă. ho un Dio che si prende cura di me. Oriunde merg, Ovunque vado, oriunde mă voi găsi, ovunque mi troverò,
îl am pe el de partea mea. io ho lui dalla mia parte. A fi pocăit Essere un cristiano Înseamnă- ravveduto significa am un Dumnezeu care mi oferă protecție. ho un Dio che mi offre Am protezione, siguranță. ho sicurezza. I-ați văzut pe oamenii ăia de valoare când merg cu bodyguards pe lângă ei? Avete visto quegli uomini importanti che hanno dei bodyguard vicino a loro? Cine se atinge de Chi ei? è che li tocca? Nimeni. Nessuno. A fi pocăit Essere cristiano înseamnă a avea garda de îngeri în jurul tău. significa avere bodyguard di Și angeli attorno îngerii a lui te. Dumnezeu stăbăresc în jurul celor ce îl iubesc și sunt ai lui. E gli angeli di Dio si trovano attorno a coloro che A amano fi Dio. creștin Essere cristiano înseamnă să am garda de îngeri al lui Dumnezeu în jurul meu. significa che io ho gli angeli di Dio attorno a me. Creștinismul nu e doar un set de reguli de nu. Il cristianesimo non è solo un set di regole di no. Creștinismul Il cristianesimo înseamnă favoare, è favore, harul lui Dumnezeu, grazia di Dio, binecuvântarea lui la Dumnezeu. benedizione di Dio. Și pentru că îl iubesc pe el, E perché tu ami Lui, nu mai merg să mănânc mâncarea de la porci. non vado più a mangiare il cibo dai maiali. A fi creștin Essere cristiani înseamnă a avea o haină nouă, significa avere una veste nuova, un inel nou pe deget, un anello nuovo sul dito care reprezintă autoritate. che rappresenta l'autorità. Fiul risipitor, Il figlio prodigo eu mai trebuie să se întoarcă la porci? è dovuto ritornare di nuovo dai maiali? Bye bye, o să puteți să măriți de foame, eu la voi nu mai vin. Ciao ciao, potete morire di fame, io da voi non ci torno. A fi creștin Essere cristiani înseamnă a face parte din împărăția lui Dumnezeu. significa far parte del regno di Dio. Nu e doar un set de reguli. Non è solo un set di regole. Alea nu le mai fac pentru că îl iubesc pe el. Quelle cose non le faccio più perché amo Lui Și pentru că nu mai vreau să trăiesc în mizeriile lumii. e perché non voglio più vivere nella sporcizia di questo mondo. Pentru că mi s-a oferit mai mult de atât. Perché mi sia stato offerto più di questo, Sincer, sinceramente. când tu aveai un serviciu, Quando tu avevi un lavoro, dau un exemplu, faccio un esempio, câștigai 500 de euro, guadagnavi 500 euro, ți-o dat un alt serviciu, ti danno un altro lavoro câștigi 1500, e ne guadagni 1500. ce faci? Che fai? Te întorci înapoi la 500? Torni a quello da 500 Mă întorc la 500, poate îmi face 4. e torno a quello da 500, magari me ne dà 4. Nimeni nu o face. Nessuno lo fa. De ce? Perché? Pentru că ți se oferi ceva mai bun. Perché ti sia stato offerto qualcosa di migliore. Creștinismul. Il Nu mă cristianesimo mai întorc la lucrurile vechi, non ti fa tornare alle cose vecchie, pentru că Dumnezeu mi-a oferit mult mai mult. perché Dio ti offre molto e molto di più, Pentru că m-a așezat într-o împărăție. perché Dio ti ha posto in un regno, Pentru că în locul în care El m-a așezat, perché dove Dio ti ha posto nu mai am rușine peste mine, non c'è più vergogna su di me, pentru că Biblia spune perché la parola di Dio că dice cei ce sunt în che Hristos coloro che sono in Cristo nu mai este nicio condamnare pentru ei. non hanno più nessuna condanna, Aparțin lui Hristos perché appartengono a și Cristo nimeni nu mai are dreptul să mă e condamne. nessuno non ha più il diritto di Așadar, condannarmi. nu mă mai întorc în trecut, Quindi non torno più acolo indietro, unde toți mă condamnau. lì dove tutti mi El a condannavano. luat pe cruce rușinea Lui sulla croce ha preso la vergogna ca eu să am parte de onoarea cerului. affinché io potessi avere parte Nu mă dell'onore mai del cielo. întorc înapoi unde toți mă făceau în toate Non felurile. torno più indietro dove tutti mi chiamavano con tutti i Dumnezeu nomi. mi-a oferit în Hristos onoarea Lui. Dio mi ha offerto in Cristo il suo onore. Trăiesc în împărăția Lui Vivo nel suo regno și am parte e ho parte de onoarea cerului. dell'onore del cielo. De ce nu mai trăiesc în lume? Perché non vivo più nel mondo? Nu pentru că aia nu, aia nu, aia nu. Non perché quello no, quello no, quello no. Am ales să trăiesc în împărăție. Ho scelto di vivere nel regno. Am ales să trăiesc Ho scelto di în ceea vivere ce El a stabilit pentru in viața ciò che mea. Lui ha stabilito per la mia vita. Jehova Rafa, Jehovah Rafa, Dumnezeu care mă il vindecă. Dio che mi guarisce. În împărăție Nel regno este putere de vindecare. c'è potenza di guarigione. În rănile lui Hristos Nelle lividure di am fost Cristo vindecați. siamo stati În guariti. împărăția lui Hristos Nel regno di este Dio vindecare pentru viața mea. c'è guarigione per la mia vita. Așadar, Quindi nu-i că merg să o caut pe undeva. non è che vado a ricercarla da qualche parte, Este un drept care mi se cuvine. c'è un diritto che mi spetta. Ca fiul al tău, Come tată, tuo figlio. eu declar că în rănile lui Hristos E io dichiaro che nelle lividure di Cristo am fost vindecat. sono stato guarito.
Nicăieri în Biblie nu scrie că eu nu am dreptul la vindecare. Da nessuna parte nella parola non troviamo scritto che io non ho diritto alla guarigione. Este un Quindi drept care mi se cuvine. è un diritto che mi Dacă spetta. tu ești tatăl meu Se tu sei mio padre și numele tău este Jehova Rafa, e il tuo nome è Jehovah Rapha, vindecătorul, il guaritore, eu declar vindecare peste trupul meu, io dichiaro guarigione sul mio corpo, pentru că eu sunt din tine. perché io appartengo a te. Cine e Dumnezeu pentru tine? Chi è Dio per te? Când ai nevoie, Quando hai bisogno, apelezi realmente la El, appelli a Lui, având credință avendo fede de ceea ce este El di ciò che è Lui și de cine sunt eu în El. e di chi io sono in Lui. El este Jehova Rafa. Lui è Jehovah Rapha Eu sunt fiul Lui. e io sono suo figlio. Și dacă El este vindecătorul, E se Lui è il guaritore, ca moștenitor al Lui, come erede in Lui, eu moștenesc vindecarea. io eredito la guarigione. Dacă Biblia spune că suntem moștenitori împreună cu Hristos, Se la parola di Dio dice che noi siamo eredi insieme a Cristo, dacă tatăl meu este bogat, se mio padre è ricco, eu nu pot să trăiesc în sărăcie. io non posso vivere nella Dacă povertà. tatăl meu e vindecătorul, Se mio padre è il eu nu guaritore, pot să trăiesc în boală. io non posso vivere nella malattia. Adică eu, dacă sunt moștenitor, Cioè io sono erede, nu am moștenit contrariu. non Am eredito moștenit il lucrurile din contrario, cer. ma eredito le cose del cielo. E așa sau nu? È così o no? Dacă eu sunt moștenitor împreună cu Hristos ai lucrurilor care sunt în cer, Se io sono erede insieme a Cristo delle cose che si trovano nel cielo, în cer nu este boală, nel cielo non c'è malattia, în cer nu este sărăcie, nel cielo non c'è povertà, în cer nu există creștinism ieftin, nel cielo non esiste un cristianesimo leger. leggero. Eu sunt fiul de Dumnezeu, Io sono figlio di Dio, răscumpărat prin Hristos. comprato tramite Cristo. Tatăl meu Mio padre este cel care mi oferă protecție în fiecare zi. è colui che mi offre protezione ogni giorno. Și eu accept în viața mea E io lo accetto nella mia vita. doar ceea ce El trimite. Io accetto nella mia vita solo ciò che lui manda. Sunt anumite momente în viață Ci sono momenti nella vita în care El îngăduie dove lui fa sì anumite che circunstanțe, accadano certe circostanze, dificultăți. certe difficoltà. El le îngăduie, Lui fa sì che accadano, dar nu vin din cer. ma non vengono dal cielo, Doar le îngăduie. solo fa sì che accadano. Și pentru noi, Ma per noi, acele greutăți care sunt doar temporane, quei pesi che sono solo temporanei, sunt doar temporane, sono solo temporanei, ca și un test come un test, care să mărească credința noastră în El. per rimettere la nostra fede in lui. Pentru că atunci când treci prin dificultate, Perché quando attraversi la difficoltà, atunci când ai o boală în trup quando hai una malattia și tu declari cuvântul Lui, e tu dichiari la sua parola, eu cred că tu îmi poți da vindecare. io credo che tu puoi darmi guarigione. Eu declar vindecare peste trupul Io meu. dichiaro guarigione sul mio corpo, Nu prin puterea mea umană. non per la mia potenza Tu umana, ești tatăl meu. ma perché tu sei mio padre, Tu m-ai creat. tu mi hai creato, Tu îmi poți da vindecare. tu puoi darmi Tu poți guarigione. restaura orice celulă din trupul meu. Tu puoi restaurare ogni cellula della mia, Tu poți pune del mio organe corpo. noi în trupul meu. Tu puoi darmi organi Tu nuovi, ești Dumnezeu. perché tu Tu sei poți Dio face miracole e creative. puoi fare miracoli creativi. Tu poți face miracole creative. Tu puoi fare miracoli creativi. Poate Dumnezeu să facă să crească o mână. Dio può far sì che cresca poate una sau mano. nu? Può farlo o no? El, Dumnezeu, are toată puterea Lui è Dio e ha tutta să la facă și potenza miracole di creative. fare anche miracoli creativi. Așadar, când cred într-un Dumnezeu, Quindi quando credo in un care Dio este Jehova Rafa, che è Jehovah Rapha, nu cred doar că îmi trece durerea de cap. non credo che mi passa solo il Și mal di dacă nu-mi testa. trece, iau un aulin. E se non mi passa prendo l'Aulin. Ai apă de ploaie, nu-i credință. Quella non è fede. Dacă ai luat aulin, noapte bună, nu-i niciun păcat. Se hai preso l'Aulin, l'hai preso, non Nu-i è nessun păcat dacă ai luat un peccato. aulin, un ochi sau un ac cu calmin. Non è nessun peccato Ca se să hai mă preso l'Aulin, înțelegeți. no, comprendetemi. Dar eu am încredere în Dumnezeu Ma io ho fede in Dio că poate restaura fiecare celulă a trupului che meu. può restaurare ogni cellula del mio corpo. Amin. Amen. Și când El a decis viață în trupul meu, E quando Lui ha deciso vita verso il mio corpo, eu voi trăi și voi povesti minunile Lui. io vivrò e parlerò delle sue Iar meraviglie. dacă El a decis să mă ia acasă, E se Lui ha deciso di prendermi a Apostolul casa, Pavel spune, l'Apostolo Paolo dice, ori pe pământ, o sulla terra ori în cer, o nel cielo,
eu îi aparțin lui. io appartengo a lui. Pentru Satan oricum îți închin. Perché con Satana comunque finisce. Dacă eu trăiesc pe pământ, Se io vivo sulla terra, îl deranjez. gli do fastidio. Dacă am plecat în cer, Se vado in cielo, m-o pierdut pentru veșnicie. mi ha perso per l'eternità. Pe pământ sau în cer, Sulla terra o in cielo, eu aparțin lui Dumnezeu. io appartengo a Dio. E El cel care îmi poartă de grijă. È lui colui che provvede. Pentru mine este Jehova Rafa, Per me è Jehovah Rafa, vindecătorul meu. il mio guaritore. El vindecă Lui guarisce atât trupul meu, sia il mio corpo cât și rănile mele interioare. che le mie ferite interiori. Spune apostolul Ioan, Dice l'apostolo Giovanni, cred că el spune, trupul tău să prospere cum prosperă sufletul tău. il tuo corpo prosperi come prospera la tua anima. Io. Oi, oi, oi. Ferească Domnul dacă te-ar durea trupul cum te doare sufletul. Che non ti faccia male il corpo come ti fa male l'anima. Că într-o zi ai amărăciune, Perché se un giorno c'hai amarezza, ar trebui să te doară o mână, un picior, dovrebbe far male una mano, una gamba. într-o zi te doare nu știu ce, Se un giorno ti fa male non so cosa, într-o zi ești supărat, un giorno sei arrabbiato. te doare jumătate din trup. E quindi che ti fa male metà corpo? Dar apostolul Ioan spune, Però l'apostolo Giovanni dice, cum prosperă sufletul, come prospera l'anima, așa să prospere și trupul. così ti prosperi il corpo. Pentru că bolile interioare Perché le malattie interiori aduc și boli fizice. portano anche malattie fisiche. De aceea noi nu căutăm doar vindecările exterioare, Quindi noi non cerchiamo solo le guarigioni esteriori, pentru că noi căutăm perché noi cerchiamo vindecarea rădăcinii. la guarigione della radice. Noi mergem la rădăcină Noi andiamo alla radice. și când primești vindecare interioară, Quando ricevi guarigione interiore, primești vindecare fizică. ricevi anche guarigione fisica. Amin? Amen? Multe din bolile fizice Molte delle malattie fisiche sunt legate de bolile sufletești. sono legate alle malattie nell'anima. Și când l-am lăsat pe Tatăl E quando lasciamo il Padre să-mi vindece interiorul meu, che guarisca il nostro interiore, aducând eliberare, portando liberazione, vindecare și guarigione e restaurare, restaurazione, inclusiv trupul meu anche il nostro corpo va prospera. prospera. Apostolul Ioan spune, L'Apostolo Giovanni prea dice, iubitule, dragule, aș vrea să prosperi în toate lucrurile, să-ți meargă bine. caro, vorrei che tu prosperi in ogni cosa, che ogni cosa ti vada bene. Și eu zic, amin, E io dico amen, amin, amen. amin. În Amen. toate lucrurile să-ți meargă bine. In ogni Amin. cosa che ti vada bene, amen. Dar de ce vrei să-ți meargă rău în ceva? Ma perché ti dovrebbe andare male e vuoi che ti vada male? Sincer. Sinceramente. De ce un creștin trebuie să fie ipocrit? Perché un cristiano deve essere ipocrita. Păi ce, vrei să mergi pe stradă să se rupă mașina? Vuoi andare per strada e che ti si rompa la Vrei să macchina? splintești picioarele când mergi pe scări? Vuoi che prendi una storta e caschi dalle scale? Nu! No! Vreau ca toate lucrurile să meargă Vuoi che ogni bine cosa vada și nu e bene. niciun păcat. E non è nessun peccato. Eu nu doresc să fiu bolnav, Io non desidero nu essere doresc să malato. fiu sărac, Non desidero essere nu povero. doresc să am picioarele rupte, Non desidero avere le gambe rotte. nu doresc să dorm sub șanț. Non desidero dormire sotto un ponte. Eu vreau ca toate lucrurile să meargă bine Io voglio che tutte le cose vadano bene. și nu e niciun păcat. E non è nessun peccato. Cât e ceasul? Ok, trebuie să Ore încheiem. sono? Acuș. E prima parte a mesajului, că o termin săptămâna viitoare. Questa è la prima parte del messaggio che concluderò settimana prossima. Mai facem un nume și încheiem. Facciamo un altro nome e concludiamo. Geneza 49, versetul 22 la 25. 49 dal verso 22 al 25. Iosif este o viță de vie care produce mulți struguri. El este o astfel de viță productivă care crește lângă un izvor și ale cărui ramuri se înalță peste zid. Giuseppe è un albero fruttifero vicino a una sorgente. I suoi rami si stendono sopra il muro. Citiți-l în profetic. Mergem mai departe. Vedetelo nel profetico. A fost atacat dur de cei care folosesc arcul. Ei au tras spre el plini de ură. Gli arcieri lo hanno provocato, gli hanno lanciato frecce, lo hanno perseguitato.
Totuși arcul lui a continuat să aibă forță și i-au fost susținute brațele de mâinile celui care susține cu mare forță pe Iacov, de păstorul și stânca lui Israel. Ma il suo arco è rimasto saldo, le sue braccia e le sue mani sono state rinforzate dalle mani del potente di Giacobbe, da colui che è il pastore e la roccia di Israele. Acesta este Dumnezeul tatălui tău, cel care te va ajuta. El este cel omnipotent, care te va binecuvânta cu beneficiile cerului și cu cele pe care le oferă pământul. Îți va da urmași care sunt binecuvântările sânului și ale uterului. Dal Dio di tuo padre che ti aiuterà e dall'Altissimo che ti benedirà con benedizioni del cielo di sopra, con benedizioni dell'abisso che giace di sotto, con benedizioni delle mammelle del grembo materno. Amen. Amen? Traducerea asta mă surprinde uneori. Questa traduzione mi sorprende alle volte. Dumnezeu, Dio, El Shaddai, El Shaddai, Dumnezeu atotputernic. il Dio onnipotente. Ați cântat El Shaddai? Avete mai cantato El Shaddai? Este Dumnezeul È atotputernic. il Dio onnipotente, Cel care te binecuvintează colui che ti benedice cu tot felul de binecuvântări. con tutti i tipi di benedizioni. L-a binecuvântat pe Iosif Ha benedetto Giuseppe cu binecuvântările cerului con le benedizioni del cielo. și ale pământului. E de la terra. Ce verset era? Che 20 versetto era? 22, 23. 22, Dacă mi 23. puteți spune din nou. Media, da, îl pune ei. Ok. Nu ăsta la altul. Nu m-ați auzit. Nu mi-ai Același sentito. verset care l-ați spus din Geneza 49. 25. Geneza, nu judecători. Ok. Ok, dați-mi următorul. 25. E o viță productivă și celălalt? Acesta este Dumnezeul Tatălui tău, Cel care te va ajuta. El este Cel omnipotent care te va binecuvânta cu beneficiile cerului și cu cele pe care le oferă pământul. Dal Dio di tuo padre che ti aiuterà e dall'Altissimo che ti benedirà con benedizioni del cielo di sopra e con benedizioni dell'abisso che giace di Și sotto. vei avea și fii moștenitori. E avrai anche eredi, figli. Pământul și cerul vor fi surse de binecuvântare pentru tine. La terra e il cielo saranno sorgenti di benedizioni Pământul și per te. cerul sunt surse de binecuvântare pentru cei ce sunt al lui Dumnezeu. Il cielo e la terra sono sorgenti di benedizioni per coloro che appartengono a Dio. Spune că El te va binecuvânta cu tot felul de È binecuvântări. scritto che Lui ti benedirà con tanti tipi di benedizioni. Când se deschid porțile cerului Quando si aprono le porte del cielo și curge toată binecuvântarea. discende tutta la benedizione. Iar pământul, E la terra, Dumnezeu l-a creat să fie o binecuvântare pentru noi. Dio l'ha creato affinché sia una benedizione per noi. Din pământ și din cer vin Dalla binecuvântări. terra e dal cielo vengono le Sunt surse benedizioni. de binecuvântări pentru noi. Sono sorgenti di benedizione Pentru per că noi. acolo unde merg copiii lui Dumnezeu, Perché lì dove vanno i figli di prin Dio, situații dificile, per mezzo di situazioni difficili, când spune, este un verset care spune când străbat aceștia valea plângerii, când trec prin valea c'è un plângerii, versetto che dice che quando attraversano la valle del pianto, ei o transformă loro la trasformano într-un loc plin de izvoare. in un luogo pieno di sorgenti. Dacă pământul pentru unii este ca un blestem, Se la terra per molti è come una pentru maledizione, noi cei ce suntem al lui per Dumnezeu, noi che apparteniamo a Dio este o sursă de binecuvântare pentru noi. è una sorgente di benedizione. Pentru că acolo unde noi mergem, Perché lì dove noi andiamo transformăm blestemul în binecuvântare. trasformiamo la maledizione in benedizione. Blestemul este rupt dat la o parte. La maledizione è rotta e data da parte. Acolo unde noi intrăm, E lì dove noi entriamo, întunericul pleacă și apare lumina. le tenebre vanno via e ricompare la Pentru că luce. unde noi mergem, Perché dove noi andiamo ducem parfumul lui Hristos. arriva il profumo di Cristo. Noi transformăm E noi trasformiamo unde noi mergem. dove camminiamo. Între virgolete, Tra virgolette. suntem transformatoare. Siamo trasformatori. Acum care m-a auzit, Adesso qualcuno se ci sente. Biblia așa spune. La parola di Dio così Noi dice. transformăm. Noi Suntem trasformiamo. niște transformatoare. Siamo dei trasformatori. Cred că dacă mă aud ăștia pe năzbâtii creștine, Se mi sentono mi mettono sui social. transformăm Trasformiamo dintr-un loc uscat da un posto secco într-un loc plin de viață. in un posto pieno di vita. Când vor străbate aceștia, când vor merge aceștia Quando arriveranno coloro, în locurile acelea unde este plânset, quando arriveranno loro in quel luogo dove c'è pianto, ei o vor transforma loro lo trasformeranno într-un loc plin de izvoare, in un luogo pieno di sorgenti, viață. vita.
viață. vita, Unde vor călca picioarele celui ce sunt al lui Dumnezeu. dove calpesterà il piede di coloro che appartengono a Cristo. Ei duc viață, Loro portano vita, transformă. trasformano. El Shaddai, El Shaddai, Dumnezeu atotputernic. il Dio onnipotente. Adoratorii puteți să urcați. Adoratori salite. Nici o circumstanță Nessuna circostanza nu-l depășește pe el. non supera Dio. El are puterea Lui ha la potenza care o așezat-o în tine și în mine. che ha messo in te, che ha messo in me, Pentru că noi suntem mesagerii lui. perché noi siamo suoi messaggeri. Și unde mergem, E dove camminiamo? schimbăm atmosfera. Cambiamo l'atmosfera. Schimbăm atmosfera. Cambiamo l'atmosfera. Schimbăm ținutul. Inclusiv în lucrurile pământești. Cambiamo le cose anche nei luoghi terreni. Unde noi mergem, Dove noi camminiamo, ducem binecuvântare. portiamo la benedizione. Unde merg copiii lui Dumnezeu, Dove vanno i figli di Dio, ei duc binecuvântare. loro portano benedizione. Când voi mergeți într-un magazin, Quando tu vai in un negozio, după voi, dopo di voi trebuie să mai vină alții. verranno altri, Pentru că voi aduceți binecuvântare. perché voi portate la benedizione. Hello. Când mergeți să vă tundeți la coafor, Quando andate dal parrucchiere a tagliarvi i capelli, după voi, dopo di voi trebuie să vină binecuvântarea. deve arrivare la benedizione. Amin? Amen. Noi suntem purtători ai binecuvântării Noi lui siamo Dumnezeu. portatori della benedizione di Dio. Vai, nu deschide, lui Felice îi spuneau, nu deschide în locul ăla că toți o da faliment. A Felicia gli dicevano non aprire il negozio in quel luogo perché tutti hanno chiuso. Aia din trecut. In passato però. Dar unde merg cei ai lui Dumnezeu? Ma dove vanno coloro che appartengono a Dio? Noi suntem deschizători de drumuri. Noi siamo Deschizători coloro che aprono de le strade. drumuri. Coloro che aprono le strade. Dumnezeu va face un drum nou în pustie. Dio farà una strada nuova nel Acolo unde nu deserto. era viață. Lì dove non c'era El vita, trimite pe cei ce sunt ai lui. Lui mette coloro che gli Pe appartengono. mine și pe tine. A me e Ca a să te. ducem viața acolo unde era moarte. Per portare vita lì dove c'era morte. Spune Dumnezeu lui Ezechiel. Dio dice a Ezechiele. Ezechiele, Ezechiele, profetizează viață. profetizza vita. Doamne, spune tu un cuvânt și... Signore, di tu una nu, parola. Ezechiele, No, tu rostește Ezechiele. viață. No, Ezechiele, devi dire Pentru tu că peste vita. tine Perché su di am te așezat Duhul meu cel Sfânt, che ho riposto il mio Spirito care este Santo, Duh de viață, che è uno spirito di care vita, este Duhul adevărului. che è uno spirito di verità. Rostește tu, Dichiara tu tu profetizează Tu profetizza. și la cuvântul tău, e alla tua parola. întrucât ți-am dat autoritate, Visto che ti ho dato autorità, lucrurile vor lua ființă. le cose prenderanno vita. Profetizează tu, Profetizza tu. declară tu, Dichiara tu. pentru că puterea care am așezat-o în Perché tine schimbă și transformă. perché la potenza che ho messo in te cambia e trasforma. Nu mai stăm să ne milogim. Doamne, dacă ai timp marți, miercuri, vezi tu când poți, fă spune un lucru. Non diciamo Signore quando tu vuoi, quando fai, fai tu. Dumnezeu spune, Dio dice, în tine am așezat è in autoritate. te che ho messo Rostește l'autorità. tu Dichiara tu și vei vedea cum lucrurile iau viață. e vedrai come le cose prendono Prin vita. tine voi face drumuri noi. Attraverso di te farò strade nuove. Mă voi folosi de tine Utilizzerò te ca să deschid drumuri noi. per aprire strade nuove. Fantastic, Doamne. Fantastico. Lucrăm și autostrăzi. Anche autostrade. Voi când spuneți că Dumnezeu va deschide un drum nou, Voi quando dite che Dio aprirà una strada nuova, uneori creștinii își imaginează că Dumnezeu face puf. alle volte i cristiani pensano che Dio fa puff. Nu ne folosește El pe noi. Non è Dio che utilizza noi? De ce ne trimite Dumnezeu uneori în locuri de la grele? Perché Dio ci manda alle volte in luoghi difficili. Acolo în orașele în care bisericile nu rezistă, Lì in quelle città dove le chiese non resistono. ne trimite Dumnezeu. Dio manda noi. De Perché? ce? Perché? Ca să deschidem drumuri noi. Per aprire strade nuove, Ca să schimbăm per atmosfera. cambiare l'atmosfera, Ca să schimbăm locul acela. per cambiare quel luogo. Când noi am ajuns aici cu biserică, Quando noi siamo arrivati qui in chiesa, pentru unii am produs o pagubă, per molti abbiamo produs o pierdere. abbiamo prodotto una perdita, Pentru unii, per alcuni, dar pentru alții o binecuvântare. ma per altri una benedizione. Pentru că după ce am ajuns noi aici, Perché quando siamo arrivati noi qui, cei care făceau ce făceau,
Coloro che facevano quel che facevano au trebuit să plece. se ne sono dovuti andare. Pentru că nu a ajuns lumina. Perché quando arriva la luce, Întunericul trebuie să plece. le tenebre sono dovute andare via. Când ajung fiii lui Dumnezeu, Quando arrivano i figli di Într-un Dio loc. in un luogo, îl schimbă, lo îl cambiano, transformă. lo trasformano. Cei care ați fost de la început cu noi, Coloro che c'erano dall'inizio con au noi. fost fantastic de ușor. Era fantastico, semplice? Dar de unde? Ma dove? Dar de unde? Ma dove? Greu. Era difficile. Asta înseamnă Questo significa Dumnezeu deschide locuri, drumuri noi, che Dio apre strade nuove dar se folosește tot de noi. e si utilizza di noi. Și sunt unii E ci sono pe alcuni care Dumnezeu i-a stabilit che Dio ha stabilito să fie deschizători de drumuri. per essere coloro che aprono strade. Deschizători de drumuri. Persone che aprono strade. Așadar, Quindi, nu te plânge. non piangere. Dumnezeu, Dio, El Shaddai, El Shaddai, Dumnezeu il omnipotent. Dio onnipotente. Nici o circunstanță nu e prea dificilă pentru El. Non ha nessuna circostanza più difficile. Nimic. Niente. Nimic nu e prea greu pentru El. Niente non è troppo difficile per Lui. Nimic. Niente. El este suveran. Lui è sovrano. El Shaddai, El Shaddai, Dumnezeu il Dio atotputernic, onnipotente. omnipotent. Onnipotente. Nici o circunstanță Nessuna nu circostanza depășește. non oltrepassa. Spune că dușmanii Dice che i au nemici încercat să-l ucidă pe Iosif hanno provato a uccidere Giuseppe cu arcurile lor. con i loro L-au archi, persecutat. l'hanno perseguitato. Dar știau ei ceva despre Iosif, dușmanii ăia? Ma Știau. loro sapevano qualcosa di Giuseppe? Lo sapevano. Vai, pastore, s așa de atacat, m-a atacat satana. Pastore, sono così attaccato, Satana mi ha attaccato. Păi și ce te aștepți? Să te atace unul din biserică? E che ti aspetti? Che ti attacchi qualcuno dalla chiesa? Ăla e dușmanul tău. Lui è il tuo nemico. Îl știm. Lo conosci? E el. È lui. Dar știi ce te atacă? E sapete chi è che ti attacca? Știa că Iosif, în planul lui Dumnezeu, Lui sapeva che Giuseppe nel piano di Dio era pus ca să rodească bogățiile cerului și ale pământului să curgă peste viața lui. era posto Giuseppe affinché le ricchezze del cielo e della terra discendano su di lui. Eu înțeles planul. Hanno Și compreso că il noi îl piano ucidem înainte. e hanno detto noi lo uccidiamo Dar prima. arcul lui Iosif Ma l'arco di Giuseppe a rămas același puternic. è rimasto lo stesso Și potente dușmanii e i nemici n-au putut să-l nimicească. non sono riusciti a buttarlo Vei giù. primi atacuri din partea celui rău. Riceverai attacchi dal nemico, Dar nu uita, ma non cel care dimenticare te reprezintă pe tine colui che ti rappresenta este è El Shaddai, El Shaddai, Dumnezeu atotputernic. il Dio onnipotente. Arcul tău va rămâne puternic și săgețile tale va înfrânge pe cel rău. Il tuo arco rimarrà potente e le tue frecce faranno giù il Nici o nemico. săgeată a celui rău Nessuna freccia del nemico nu te va putea doborî. non ti faranno del male. De ce? Perché? Pentru că în armătura care Dumnezeu ne-a dat-o, Perché nell'armatura che Dio ti ha ne-a dat dato, scutul ti ha credinței. dato lo scudo della fede. Și în scutul E credinței nello scudo della fede se opresc toate săgețile arzătoare si fermano tutti i dardi che bruciano a celui rău. del nemico. Toate săgețile dușmanului Ogni dardo del nemico se opresc în scutul si credinței. ferma nello scudo della Acolo fede. unde eu spun, Lì dove io dico, cred într-un Dumnezeu atotputernic. credo in un Dio onnipotente. El Shaddai este numele Lui. El Shaddai è il suo nome Nici o e circumstanță nessuna circostanza nu-L depășește pe non El. oltrepassa Dio. Nu este niciun lucru Non c'è nessuna cosa pe care El che Lui să nu-L poată rezolva. non possa risolvere. Și pe cei ce sunt ai Lui, E coloro che gli appartengono, spune că El nu va lăsa dice che Lui non lascerà să lunece piciorul celui che neprihănit. vacilli il piede del giusto. Nu va lăsa să fii nimicit de Satan. Non lascerà che il Satana ti colpisca. Ți-o dat scutul Ti ha credinței. dato lo scudo della fede. Ridică-L. Alzalo. Eu cred într-un Dumnezeu, Io credo in un Dio, Jehova Rafa, Jehovah Jireh, un Lui Rafa, Dumnezeu care îmi poate da vindecare. un Dio che porta Pentru că este guarigione. scris Perché è scritto că în rănile Lui che nelle sue eu lividure am fost vindecat. io sono stato guarito. Eu declar cuvântul Lui Io dichiaro la sua parola cu putere. con potenza. Pentru că eu cred Perché io că credo cuvântul lui che Dumnezeu la parola di este Dio da și è amen. sì e amen.
Eu cred că nicio circumstanță Io credo che nessuna nu circostanza nu mă va nimici. non mi butterà giù, Pentru că este un Dumnezeu perché c'è un Dio care veghează peste mine. che veglia su di me. Numele Lui este El Shaddai, Il suo nome è El Shaddai, Dumnezeu Dio Atotputernic. onnipotente. El este Tatăl meu. Lui è mio padre, El este Alfa și lui Omega, è l'alfa e l'omega, începutul l'inizio și sfârșitul. e la fine. Și El are toată puterea E lui ha tutta la potenza, în cer și pe in pământ. cielo e in terra. Iar cerul și E pământul il cielo e la terra pentru mine sunt surse de per me binecuvântare. sono risorsa di benedizione. Așa cum au fost pentru Iosif, Così come lo erano per Giuseppe, așa sunt pentru mine. è allo stesso modo per me. Pentru că cel care face și toarnă binecuvântare peste viața mea Perché colui che fa e riversa la benedizione sulla mia vita este Dumnezeu care îl slujesc. è il Dio che io servo. Amin? Amen? Haideți.